Să închid. Sunt din nou. Please press 1. If you're looking to make... We will call you back. Ok, aștept. And I've been chilling, watching the ocean with you. Baby up with a slow motion crew. And we up in our clouds when Aparent, nenorocitul a ajuns. Doar că nu ne-am prea coordonat noi și nu știu exact unde să mă duc după. could be soaked to the skin Trebuie să nu mai from am our bicicletă. spoon. I know she got the good vibes when Checkpoint numărul 1, Londra. Mâine, Amsterdam. even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. Ai folosit. And I don't need to speak a single word. 'Cause you Moment istoric care s-a întâmplat acum 2 ani. Eram în bucătărie și făceam... No! Ia uite, băi! Am pregătit aici orez cu lapte. Aici, pentru mafie. Ia uite, eu sunt mafia. Hai, cel mai mare pregătar. Eu, Vasile Versat. Ia uite, băi, orez cu lapte. Ce trebuie să punem oglindă? Păi n-are oglindă deja? Gata, mă simt ca un președinte. Sau va fi strâmbă. Nu? Mulți ani, Bună treabă. hai să te rugăm. La noi va închis. Mă las sau nu mă lași? La 4? Trebuie să fac un duș, bărbăi. Nu știi să vă las și voi ceva să verbi la 10, că te vedem marți, nu? Când vine apoi. And I don't need to speak a single word. 'Cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. Ceva care și-a aranjat chelia. Speak a single word. 'Cause you got me holding, holding. Dacă nu, nu stare. Nu știu exact pentru ce avem nevoie. Eu am fost în el. Am plecat, gata. Fac e dinozaur. Ce mare e porumbelul ăla. Asta e găină. E găină să bagi. Tocmai ne-am urcat în tramvai și nu ne luau bani. Au fost foarte băiețași. Au zis, it's ok, mate, take a seat. 那回去也没用啊。但是你不要花汗。 Uitați-l.
ora 9, dacă check-in-ul nostru în cealaltă parte de aeroport ne-am sub. Eu l-am luat? Intrare privată, nu intrare prin boscheți. Ce lipsă? Mai fă ceva. Sau cum mai? S-a dus. Și trebuie să stau pe casă! What the fuck?